Astăzi filmez un nou clip pentru voi și anume 6 rujuri preferate, rujuri care nu trebuie să lipsească din colecția voastră vara asta. Sunt nuanțe deosebite, formulele îmi plac foarte mult, fiecare ruj are un design modern, practic și face ca aplicarea să fie una ușoară și precisă. M-am gândit să filmez acest clip deoarece rujul este un accesoriu must-have al fiecărui sezon. O să încep cu rujul meu preferat, este cel pe care îl port acum pe buze. Nuanța este superbă, un roșu corai. Ruj Pure Couture de Bold oferă o culoare îndrăzneață, strălucire și confort suprem, de lungă durată, dintr-o singură mișcare. Formula sa conține ingrediente naturale pentru o hrănire în profunzime, este infuzată cu 40% ulei de mac roșu. Îmi place foarte mult acest ruj. Are un design modern și couture, iar logo-ul Yves Saint Laurent, auriu, elegant, este gravat printr-o tehnică unică de ștanțare. Al doilea ruj este tot de la Yves Saint Laurent, l-ați văzut peste tot, sigur designul vă este cunoscut, l-ați văzut pe Instagram, l-ați văzut mai ales pe YouTube, este alegerea multor femei, sigur că îmi doream să facă parte din colecția mea, este un ruj foarte popular, Yves Saint Laurent este un brand iconic, oferă o strălucire radiantă și lasă buzele moi hidratate. O să-l aplic acum pe buze, ca să vedeți. Este o nuanță deosebită. Următorul ruj este de la Oriflame, îmi place foarte mult, Irresistible Touch se numește. Aplicatorul este foarte drăguț. Merită să-l aveți în trusa voastră de make-up, este hidratant, are o rezistență bună, de altfel toate au o rezistență bună. Voi aplica acum acest ruj. Este o nuanță foarte frumoasă. Următorul ruj pe care vreau să vi-l arăt este unul de la L'Oréal. Ambalajul este unul elegant. L'Oréal Color Riche. Îmi place foarte mult acest brand. Am optat tot pentru un roz purtabil, perfect pentru zilele de vară și pentru ținutele mele office, bineînțeles. Un ruj mat. O formulă hidratantă, este foarte pigmentat, după cum se vede. Îmi place finish-ul, are o rezistență foarte bună, câteodată eu mai aplic uleiul de buze sau glossul. Este o plăcere să aplic acest ruj, Kiss Kiss Shine Bloom de la Guerlain. Este un ruj cu 95% ingrediente naturale. Am ales o nuanță de roz clasică. Îmi place foarte mult acest ruj. Îmi plac toate produsele de la Guerlain, dar rujul acesta este altceva. Ambalajul este luxuriant, cu logo-ul de la Guerlain, firește. Este pigmentat și are un finish lucios.
Este nuanța de roz potrivită fiecărei femei. Este o nuanță foarte frumoasă. Se aplică foarte ușor. Și ultimul ruj, pe acesta l-am lăsat pentru final, are cel mai frumos ambalaj, este de la Dior. Un roz zmeură, perfect pentru zilele acestea de vară. Rujul Dior Addict este un accesoriu fashion în sine, este decorat în vârf cu o perlă argintie și ornat cu literele Dior Oblique. Este un ruj care are în proporție de 90% ingrediente naturale și este infuzat cu ceară de iasomie. Buzele mele sunt învăluite într-o nuanță luminoasă cu o strălucire excepțională. Este o nuanță foarte frumoasă. Și mai am ceva să vă spun, acesta este un ruj reîncărcabil, puteți înlocui batonul, adică cumpărați decât nuanța rujului, batonul, și îl puteți reîncărca. Sper că v-a plăcut și acest clip și ne vedem data viitoare.